dimineața! Bine v-am regăsit la un nou episod. De data aceasta suntem pe o apă de... Nu pot să zic chiar de munte, că nu e chiar de munte, dar avem niște păstrări. Sunt pe o apă foarte mică. O să vedeți că apa nu depășește, ce știu eu, maxim 1 metru în cele mai adânci locuri. Este foarte devreme, este 6 dimineața, pe aici e mai întunecat. Vă reamintesc că ajută foarte mult un like, un subscribe, așa că apăsați butonul ăla de like și vă iau cu mine la pescuit de păstrări de data aceasta. Sper să prind măcar 1, 2, maxim 3 păstrări, nu cred că am speranțe la mai mulți păstrări în 4-5 ore de pescuit. Fire întinse. Uite, nu cred că am luat deja așa repede păstrări. Am scăpat. Ui! Nici n-am început să pescuiesc bine. Hai că o să fie distractiv. Se pare că axatele astea de la Lucky John l-am văzut odată 2 ori și a venit ping, și a mai dat odată. Deci pentru pâraiele astea e nevoie de niște lansete foarte scurte. Asta mea are 5 picioare și 6 inch. Trebuie să-mi aduc aminte cât e aia. După cum vedeți, trebuie recupera până în vârful lansetei. Asta pentru a putea lansa mai precis, cât se poate de precis. Mamă, ce fain a atacat ăsta ca o știucă veritabilă. Ce fain. Uite-l! Ia să vedem mai deodată. Nu. Destul de greu să mă bag pe acolo. Exact. Am dat acum aproape bine. Dacă nu era crenguța aia acolo, era perfect. Asta nu mai dă. Să vedem cu ce să-i dăm cu altceva. Schimbăm cu o rotativă ceva mai ușurică. Una mai ușoară. E a doua bulboană în care deja am avut prezentare, deci ok.
trebui să ne servească ceva, dar probabil că l-am speriat înainte să apuce. Când era creanga asta aici în față, era perfect locul. Am creanga în față și nu mai este perfect pentru mine. După ăsta e ideal. Nici nu vezi nimic. Unde îți mere, năluca, chestii. Mamă, ce sunt plecat. Să-mi dau ochelari jos. După cum vedeți, terenul este destul de accidentat. Aici e plin de scoroveți. Asta arată bine, bulboana asta. Uite-l! Asta a fost mai mic. Se putea să nu o lansez în copaci. Am mai avut o urmărire. Mi-estima bine că trebuie să fie ceva în bulboana aceasta, doar că era unul mic. Intru tiptil în apă, s-ar putea să mai prind ceva pe aici. Uite, l-am scăpat. Bă, dar nu s-a lăsat ăsta micuțul. Tân, a bibănit-o până o luat-o. Pentru că era prea micuț, sărăcuțul. Bă, arată aici. No, cum să lansez eu pe acolo? Zi tu. Nici o șansă n-am. Nici o șansă. Trebuie să trec de... Nu știu, să socolesc. Să am grijă la șerpi. Să nu găsesc și din aia. Că mai aia îmi lipsește pe aici. Prin buxușul ăsta. Să mai găsești ceva șerpi. Șerpărai. Uai, până asta. Aici pare că ceva și-a făcut culcușul. La un moment dat. Mamă. Ai, mamă, da. Ce? Nici n-am cum să dau fără să mă vadă. Uite-l! Uai, ce fain! Alexandra, țucu-ți o gurița ta, să-i mod un pic pe mânuță, să luăm mincioguțul și să băgăm la fileu. O, da! Asta e fântânel. Fântânel, uite ce frumos e. Uite ce frumos e, tati. Primul păstrăvior. Am avut câțiva până aici. Am schimbat un pic tactica. Stai că vreau să-ți dau drumul, băiețaș.
Așa, uite ce frumos e. Uite ce păstrăvel frumos. Superb. Hai să-ți dau drumul. Hai du-te. Pe tine. Am schimbat un picuț cu ceva ce să pot să țin cât de cât în suspensie. Unele locuri, un Alexandra și un pattern din ăsta mai freaky dicky, cu roz, albăstrui și metalic să fie. Mi-a insistat cu ăsta, ăsta era chiar aici aproape, mă miră că nu s-a speriat înainte să-l prind. Mai insistăm. Ați văzut că pe rotativele axate am avut prezentări, doar că nu am reușit nici cum să-i prind. Hai că oricum am prins pe ăsta, văd în bolboana asta. Face parte din joc. Lansatul ăsta prin copaci. Apa nu e chiar caldă. Nu e caldă deloc. Asta a fost bun lanseu dacă nu-l treceam până crengile alea. Uite, ce fain a fost asta! Alexandra, vai de mine, dar ce știi să refaci la păstrăvii ăștia? Asta a fost frumos, chiar frumos a fost asta. Bagă ăsta niște flash-uri mortale. Nu cred că mai dă ăsta, că o simțit gustul amar al ancorelor. Dar aia nu înseamnă că nu mai dăm câteva mâini. Și mai și schimbăm. Pentru că e ca la știucă. Ți-a dat, nu-i mai trebuie, că au văzut că nu-i bun, ca să fie bine. Ăsta îl pun la loc. Așa. Și luăm o oscilantă mică. Din asta de la Forest. Nu insistăm mult cu ea, pun înapoi Alexandra, vă dați seama, am avut într-o bulboană 2 prezentări, pun înapoi și dau cu ăla. Dar înainte de toate, asta e ideea, că pot să o joc și mai încet. Plus că are timp mai mult să cadă. Dar nu mai dă păstrăvul ăla nici dacă îi promit marea cu sarea. Mai circumspect acum, s-a băgat acolo la butuc. Nu mai scoți. Cred că mi-a dat. Ai, mă.
Of. Mamă, ce bulboane vin în față. Uite, am văzut unul mic și pricăjit. Uite-l. Uite-l. Un pitic, dar l-am scăpat. Da. Uite ce înseamnă să schimb pe ceva pe ce le place mai mult. Bine. Vedeți că e cam câte 1-2 în fiecare bulboană, dar mai e. Mai mari se agață mai bine, ăștia mici. Zic și mai devreme că mă plimb deja de ceva timp. Aici sunt în zonă fără semnal. Vedeți peisajul, e ceva... Tot ca pe bulboane sau cum se zice, în zona asta, dălbine. Dălbinarul mi se zice astăzi. Și nu mai găsesc de ceva vreme, numai apă din asta așa întinsă, mică, măruntă, pietre mici, nu prea unde să stea păstrăvii după ele, sau nu, dacă stau păstrăvi micuți. Mă mai duc, ce știu, maxim 1 kilometru, pe care o iau la vale și mă duc puțin mai jos de mașină, unde mi s-a părut că sunt mai multe bulboane și vin înapoi. Mai am vreo 2 ore de pescuit. Insist că e fain. Folosesc o lansetă foarte scurtă, un 5 picioare 6 inch, 1,60 m și ceva, deci o lansetă foarte scurtă, echipament de bait casting, este ceva mai precis decât cel de spinning dacă vreți să-l folosești corespunzător. Mie îmi place foarte mult să pescuiesc la păstrăvi cu rotative, voblere, năluci reactive, mai puțin cu gume. Dacă vă place să dați la gume la păstrăv, vă recomand un echipament de spinning cu o mulinetă finuță și fire mai subțiri. Eu pescuiesc la rotative și jerkbait-uri de păstrăv. O să vă arăt imediat cam ce am ales pentru ziua de astăzi, pentru că mi-am triat foarte bine trusa și am pus cam tot de ce am nevoie în borsetuța asta de la Lucky John, care atârnă după mine. Nu vă recomand să puneți mai mult de 20-30 de metri de fluorocarbon pe mulinetă. Dacă vreți să puteți să lansați perfect nălucile astea ușoare cu care se pescuiește pe aici până între 2 și 5-6 grame maxim. Eu am în jur de 20 ceva de metri. Nici n-ai unde să lansezi mai mult de 10-15 metri. Deci dacă am lansat 15 metri astăzi, e cel mai lung lanseu pe care l-am făcut. Plus că nu sunt păstrăvi atât de mari încât să poată să-ți rupă firul. M-am oprit aici pentru că mai în față văd o bulboană micuță, o bulboană scurtă. Dau 2 mâini și aici, mă mai duc la următoarea și dacă tot așa continuă treaba, o iau la vale. Chemă pe aici. Nici o șansă să dai lanseuri. Dar aia nu înseamnă că nu sunt păstrăvi aici.
Ce fain a fost ăsta. Ia să vedem, mai de o dată. Nu a atins, numai o trecut pe lângă el. Nu cred că mai dă. Ce fain a fost ăsta. Ori s-a repoziționat. Hai să dăm cu altceva. Pun înapoi pe Alexandra, dar o pun pe aia cu mai mult flash. Și cu ancore simple. Aoleu, ce aici? Hai să nu pot să ajung să și lansez. Uite-l! Uite-l! L-am scăpat! Pus pe Alexandra, dar una mai metalică un picuț. Nici nu știu de unde a venit păstrăvul ăsta. Efectiv, nu s-a văzut nimic, numai a apărut în spatele nălucii. Că fiind super scurte prezentările, foarte greu să prinzi, adică să prinzi păstrăvii fără să-i ratezi. Ok, îți dă, dar nu prea poți să-i scoți, din păcate. Hai. Ce fain a fost ăsta. Mamă, ce l-a trebuit. 4 ore au venit după el. Dă pe lângă odată. Cred că m-a văzut. Uite-l, uite-l. M-a văzut, dar l-am prins până la urmă. Așa, hai nu scăpa și tu, că ești mai frumos. Este indigen. Bravo, tati. Uite, la fix l-am băgat în minciug. Mamă, ce frumos ești. Uite. Uite ce frumos e. Partida a luat sfârșit. Aș mai fi pescuit, stați liniștiți că aș mai fi pescuit ca un nebun. Dar nu mai pot să stau, trebuie să ajung înapoi la ai mei, la familie. Este ora 10, pe la 11 vreau și eu să ajung înapoi. Am zis că înainte să închei această emisiune, ați văzut, a fost frumos, spectaculos, curat. Deci clar nu sunt amplasamente mult mai sus de zona pe unde pescuiesc. Am avut o grămadă de păstrăvi, n-am reușit să prind decât 2. Este absolut normal pe genul ăsta de pâraie foarte înguste, foarte mici, unde prezentările au loc pe distanțe super mega scurte. Nu au timp să vină după nălucă, deci trebuie să reacționezi rapid. Dacă n-ai luat, l-ai ratat. La fel, în momentul în care l-agheți, cauza că este apă foarte mică, păstrăvii fac tot felul de lumânări și le iese năluca din gură. Haideți să vă arăt primul rând ce am pus cu mine astăzi. Acum ați văzut cu ce am prins, nu cred că mai are rost să intrăm în detalii. De obicei am borseta asta de Trauteria, cred că îi spune, de la Lucky John, în care atunci când mă duc la Clean, la păstrăv, în special pe râu, îmi plasez nălucile cu care cred că voi pescui în ziua respectivă sau îmi pun nălucile cu care prind în ziua respectivă, în funcție de situație. O să vă las și în descriere nălucile care sunt bune pentru genul ăsta de pescuit. După cum vedeți, am aici rotative. Astea sunt niște rotative excentrice de la Lucky John cu paletă axată.
niște năluci care să am și câteva deep divere, cum Sashim Carrot Crank 33 mârâurile, Pilu de la Kenard, Beatrice de la Palms, Revenger, așa, bineînțeles ăsta și ăsta cu care am prins, un Alexandra de culoare mai turbată un picuț, care să o facă să iasă puțin mai tare în evidență, jerkbait-uri, inclusiv de la Hunter, doar că n-am prea putut să pescuiesc cu ele pe aici. Și câteva mai mari un picuț. Așa. Mai am pe undeva și niște oscilante și o să-mi dau seama unde le am, că nu le mai găsesc. Uite, aici sunt. Niște oscilante micuțe de la Forest, tot așa cu lângă rotative, niște oscilante de 2,8 grame, care merg foarte bine pe genul ăsta de ape. Acum, astăzi am prins și am avut prezentări doar pe rotative și pe jerkbait-uri. Rotativele, tot timpul când pescuiesc la păstrăvi pe râu, mă duc în susul râului pentru că este mult mai ușor să păcălești păstrăvii astfel. Păstrăvii stau orientați cu capul în sus de obicei și atunci tu practic vii din spatele lor, te camuflezi în sunetul apei și poți să-ți faci damblaua. Rotativele pe care am avut prezentări încă din prima sunt acestea, sunt niște rotative axate excentrice de la Lucky John. Cupru în general le place foarte mult păstrăvilor, în special pe râu. Culori gen cupru, auriu, mie îmi plac mai mult decât culorile argintate. După care, ați văzut și voi, am început să am prezentări mai bune pe Alexandra. Este un jerkbait de păstrăv sinking, scufundător, care trebuie jerkuit constant și în zonele unde se adâncește puțin apa puteți să lăsați să cadă asemenea unor oscilante în moment în care de cele mai multe ori survine atacul. Ăsta vi recomand să vi luați în mai multe culori, culori naturale, culori mai rozalii, inclusiv este la acest model de wobbler o culoare mai verde fluo pe care nu o mai am pentru că am pierdut-o. La fel, minciogul, am să vi-l arăt și pe acesta. Eu am un minciog ieftin și bun, exact ca la Kaufland. Un minciog de la Lucky John. Ce îmi place la el este că are magnet incorporat. Are magnetul incorporat, pac, pac. L-ai luat, l-ai pus și îți faci treaba cu el. Ca și mulinetă, l-am spus și mai devreme, folosesc un echipament de baitcasting. Aveam două mulinete la mine, una echipată cu fluorocarbonul roz de la Raiglon, despre care v-am povestit în repetate rânduri, și încă una echipată cu un monofilament. Ăsta este mai elastic. Sincer, cred că dacă puneam din start monofilamentul astăzi, cred că aș fi avut încă 1 sau 2 păstrăvi aduși la camera de filmat, adică capturați final, dar mi-a fost lene să mai schimb mulineta, mai ales când începi să umbli așa prin apă, crește nivelul adrenalinei și uiți să faci chestia asta, dar sunt convins că ar fi fost o idee mult mai bună să pescuiesc astăzi cu monofilament, din cauza că prezentările au avut loc în locuri foarte scurte, foarte aproape de vârful lansetei. Înainte să închei, și anume, eu la păstrăv nu folosesc agrafe cu vârtej. Motivul este simplu. Agrafele cu vârtej răsucesc exact la fel de tare firul ca și agrafele fără vârtej, chiar dacă pescuiți cu rotative. Astfel că eu folosesc agrafele acestea foarte suple, foarte subțiri, finuțe, de la Relax, le zice Relax Quick Snap, și ce fain la ele este că schimb nălucile super rapid, adică țang bang, ai schimbat năluca, pescuiești mai departe. Vă reamintesc că ajută foarte mult un like, un subscribe, așa că nu uitați să apăsați butonul ăla de like, m-ar ajuta foarte mult să creștem canalul. Și bineînțeles, dacă vă plac aceste episoade și aveți un cont de Google, nu uitați să vă abonați.
promit să revin cu episoade super faine. Astăzi am pescuit pe un pârâu super îngust de păstrăv. Aici Andrei Sava, să ne auzim cu bine, vă doresc fire întinse și super partide de pescuit.